sperie! Acum, spuneți-ne mai mult despre acest Halloween. E simplu. Te îmbraci în costum și mergi la casele oamenilor și îți dau dulciuri. Stai, pur și simplu, îți dau dulciuri pentru costume? Iar voi nici nu trebuie să vă costumați. Toată lumea va crede că aveți niște costume grozave de extraterestri. Să mergem! Nu se poate. De ce nu? Halloween-ul e peste 3 zile. Atunci voi de ce sunteți costumați? Pentru că în seara asta este festivalul de Halloween din oraș. Jocuri, concursuri de scurtat oblegi și casa bântuită extraordinară a Comitetului de Sperieturi. 12 ani am așteptat momentul acesta și a sosit în sfârșit. Există totuși o problemă. Gădățel nu face 12 ani decât peste 2 săptămâni. Coșmarul tău te așteaptă câți ani ai? 11. Pare rău, doar copiii de minim 12 ani. Și iată planul. Îi vei spune portarului cu biletele că ai 12 ani și că ziua ta de naștere este 10 iunie, nu 10 noiembrie. Și sigur te va lăsa să intri. Am înțeles! 12! Deci, câți ani ai? 12! Când e ziua ta? Pe 10 iunie! Și câți ani ai? 12! Perfect! Câți ani ai? 11! Hai, la de la Noi de ce nu am mers la festivalul de Halloween cu găgăuții? Pentru că nu au dulciuri acolo. Dar un tip așa de pregătit, sigur are o casă plină de dulciuri. Nu! Trebuie să așteptăm. Mai sunt 3 zile. Putem să o facem? Ne putem controla. Dă-ne dulciuri! Incredibile costume, băieți! Da, pentru asta trebuie să ne dai dulciuri acum. Ați venit cam devreme, nu credeți? Ascultă, Arce. Nu ne poți amăgi toată săptămâna cu accesoriile astea înfricoșătoare fără să ne dai nimic. E destul de corect. Așa că spuneți cuvintele magice și le primiți. Dați-ne dulciuri acum, altfel vă eliminăm. Nu, ne dați sau nu ne dați? De unde ați picat? Din spațiu? Da. Deci ne dați ori nu ne dați e parola pentru a primi dulciuri mai repede. Pământul s-ar putea să fie cea mai grozavă planetă din univers. Aha! Duceți-vă fără mine! Mă duc să vă dau un carusele pentru care voi sunteți prea mari! Nu! Am trecut de carusele! Și am așteptat asta tot anul! Mai mult tu și Tyler. Și din acest motiv nu ne vom opri până nu trecem de tipul cu biletele. Nu-ți face griji, amice, avem un plan. 12 amice! Am 12 ani. Și eu tot 12 ani. 36! 12. Am 12 ani. 12! Oh, nu! Ai vreun plan nou? Da, și-am găsit o breșă. Bun venit în casa bântuită a Comitetului de Fric. Nu. Da, suntem niște zombi și așa scrie pe semn pentru zombi și copii peste 12 ani. Câți ani aveți? 321. 239. 348. 11? Ne dați ori nu ne dați? Dar încă nu e Halloween. Da, dar am spus, ne dați ori nu ne dați. Și avem costume grozave. Îmi pare rău. Dar rostirea acestor cuvinte nu înseamnă că primiți dulciuri în orice zi. Dar dacă îmi spune, ne dați ori nu ne dați acum? Oh, acum înțeleg. Cu cât îi sperii mai mult, cu atât îți dă mai multe bomboane. Ne dați ori nu ne dați? Ne trebuie găleți mai mari. Recunoaștem. Gădăcel nu va intra și nici noi nu intrăm fără el. Băi, cred că ne întoarcem la carnaval și la mașinuțe de copii. Ascultați și voi, cred că e așa înfricoșător și grozav acolo. Bine, pare puțin prea înfricoșător.
Multe pitici și monștri au scăpat de sub control. E adevărat sau e doar o păcărenă de Halloween? Nu e păcăleală, fraților! Crezi că ar trebui să-i ajutăm? Nu știu, ar însemna mai puține dulciuri și lucruri. Ai mare dreptate. Știu, Totuși, cred că ar trebui să ajutăm. știu. Probabil mai avem timp să mai trecem pe la o casă. Bine, la 3 tragem toți în același timp. 1, 2... Ei bine, am vrut să ne speriem de Halloween-ul ăsta, dar nu anul ăsta! Ne dați sau nu ne dați? Mai cinstit! Am vrut și eu să vă dau rata mare! Să vă fie rușine că ați stricat cea mai grozavă sărbătoare din galaxie. Ne dați ori nu ne dați? De ce s-a întâmplat? S-a terminat festivalul? Da! S-a terminat! Oh, frate! Va mai trece un an întreg până să putem să ne întoarcem aici. Evident, încă puteți avea un Halloween fericit. Da, deoarece vom împărți primul nostru Halloween glorios cu voi. Ce-ați făcut? Am fost la colindat mai devreme, atâta tot. Când ați colindat? E cel mai grozav Halloween din istorie! Da, și am primit și un radio drăguț. Și televizorul! Biciclete? Șucăte?